Bună ziua tuturor, sunt Tarotela în sfârșit, cu etalarea pentru cei cu Soare, Lună, Venus, Ascendent și Nodul Nord în Gemeni, etalare pentru mai. După cum vedeți, deja ați primit mesaje de la îngeri. Primul mesaj este că dragostea îndură, este una dintre cărțile mele preferate și de fiecare dată când o văd, vă trimit către Corinteni, 1 cu 13, da? Citiți mesajul acela și meditați. Probabil că ați îndurat foarte mult în dragoste, într-o relație de lungă durată. Și al doilea mesaj ar fi nouă dragoste. Pentru unii dintre voi deja ați intrat în vibrația unei noi iubiri, alții vă pregătiți să intrați într-o nouă etapă a iubirii voastre sau într-o nouă dragoste. Pentru că, evident, e o etalare colectivă și variază în funcție și de generație și de hărțile natale. Oricum, după cum se vede, mulți dintre voi ați îndurat foarte multe pentru dragoste și în dragoste. Și asta nu poate decât să vă ridice, să vă ridice în vibrație și să vă aducă mai aproape de această 2 cu 6, 8, această transformare prin dragoste, printr-o nouă dragoste eventual. O dragoste pe care ați visat-o, o dragoste care vă este destinată să o experimentați. Repet, poate să fie și o nouă fază, o nouă etapă, dacă e 8 de transformare în relația în care sunteți acum. Am amestecat cărțile și văd că s-a oprit setul la 6 de bâte. Victorie! Victorie pentru unii dintre voi acasă sau într-o relație frumoasă, 4 de bâte. Ați stat acasă și eventual v-ați transformat relația, pentru că în spate aveți și 9 de cupe și 9 de monede, satisfacții, reușite. Și dacă sunteți unii dintre voi, că asta înseamnă 9 de monede, o persoană singură, dacă sunteți singuri, intrați în această nouă dragoste victorioși, în această nouă etapă a vieții voastre, victorioși și puteți să puneți bazele, dacă asta înseamnă 4 de bâte, bazele unei relații frumoase. Haideți să vedem ce ar mai fi. Câte în cărțile? Soare, Lună, Venus, Ascendent, Nodul Nord și Venus în Gemeni. Central. 8 de cupe. Central. Pentru unii poate să fie un semn de apă de care vă separați sau niște emoții, dacă nu-i musai, semn de apă, pentru că nu toată lumea are de-a face cu un semn de apă, poate să fie o situație, această dragoste pe care ați îndurat-o sau acele greutăți, cupe cu pelin pe care le-ați îndurat din dragoste, de care vă îndepărtați și mergeți către nouă dragoste. Poate să fie și o dragoste și stimă de sine, da? Mergeți către nouă, pe care l-am văzut mai devreme, către o stare de automulțumire. O stare benefică, emoțională. Dar deocamdată încă aveți acest 8 de cupe, care iar 8 ca și aici reprezintă transformare, transformare emoțională, ceea ce e destul de dificil pentru un semn de aer. Nu e imposibil, acum depinde și ce planete aveți, evident, că unele semne de aer sunt chiar emoționale dacă au planete în semne de apă. Deci aceasta este cartea voastră centrală. Ce v-ar provoca? Oh, ce frumos! Ce confirmare, da? Ați îndurat 8 de cupe, cupe cu pelin, cupe goale, relații anoste, sterne sau în care v-ați păcălit unul sau celălalt, da? Ați îndurat. Sperând că de data asta va fi bine, că de data asta veți fi iubiți, de data asta veți iubi cu adevărat și de fiecare dată a fost la fel și totuși. Și totuși, îndurând, ați evoluat. Și ați ajuns către această vibrație. Am zis mai devreme 2 cu 8, 2 cu 6, 8. 8 aici și mergeți către 9. Provocarea este, da, să puteți lăsa în urmă ce nu apriți și să mergeți către această nouă dragoste. Pentru unii e posibil să fie semn de apă, dar nu este obligatoriu. Evident, poate are planete, poate semn de foc, poate semn de pământ, da, aer, nu contează. Da? Și are planete sau aveți aspecte între luna voastră și alte planete care vă înduioșează, vă emoționează, vă vindecă. Asta înseamnă asul de cupe, o altă variantă. Să lăsați în urmă ce nu vă apri și să vă vindecați. Nu, dragoste, am zis, stimă față de voi înșivă. Vindecare. În trecutul îndepărtat sau subconștient.
ar putea să fie o parte din voi, da? Nevoia voastră de a discuta cinstit și deschis despre anumite subiecte și probabil n-a fost posibil. Poate să fie un alt semn de aer, poate să fie pur și simplu undeva în subconștientul vostru nevoia unei noi iubiri, unei noi relații, în condițiile în care treceați prin probleme. Aceasta este o carte a trecutului îndepărtat. Posibil că v-ați, cum am zis mai devreme, v-ați dorit la un moment dat ceva nou, ceva care să corespundă stării voastre emoționale și evoluției voastre emoționale, spirituale și nevoilor voastre. Și se pare că se apropie. Dacă nu, chiar ați început să experimentați această dragoste sau, în fine, urmează. În trecutul apropiat, Regina de Monede. Poate că în ultima vreme unii dintre voi v-ați întâlnit cu un semn de pământ. Zic poate, pentru că e totuși o etalare colectivă. Dar trecând peste acest aspect, Regina de Monede pentru mine îmi sugerează faptul că începe să vă apreciați. Este un semn al valorii, am zis stimă față de voi înșivă. Asta înseamnă nouă dragoste, vindecare și stimă față de voi, dragoste față de voi, investiți în voi. Că Regina de Monede investește în ea, în frumusețea ei, în sănătatea ei, în reușitele ei. Este o regină, da? Și pentru că văd acolo niște simboluri, este și mândră. Și asta e mare lucru. Asta înseamnă că aveți stimă față de voi sau lucrați, cel puțin. Am zis, este posibil pentru unii să fie și un semn de pământ, este posibil pentru unii să fie noțiunea de soție. O noțiune la care v-ați gândit că sunteți bărbați, că sunteți femei, variază evident. V-ați gândit eventual cum ar trebui să fie soția ideală, cum ar trebui să fie soțul ideal sau cum ați fost voi ca și soție la un moment dat într-un trecut, ca și partener stabil și cum ați fost și cum ar trebui să fiți de acum încolo, în condițiile în care voi vă transformați. Am vorbit de 8, da? A apărut 8, a apărut 8 și mai devreme avem 2, aveți 2 ași deja. Evident că poate să fie o persoană foarte creativă în viața voastră care a venit și v-a dat o altă noțiune despre valoare, nu doar o valoare materială, poate și o valoare emoțională, că avem cupe, da? Și cupele cu pământul se mixează foarte bine. Înțelegeți valoarea și din altă perspectivă, emoțională, nu doar mentală, nu doar practică și asta e minunat. În viitorul îndepărtat, oho, 3 de spade. Dar haideți să vedem viitorul apropiat, regele de spade. Am zis, pentru unii ar putea acest as de spade să reprezinte un alt semn de aer, cu care probabil regele de spade nu prea discută. Nu prea discută. Discutați așa la modul foarte strict anumite lucruri. Nu contează, vreau să nu vă mai lăsați păcăliți de zodii. Dacă cumva corespunde, ok. Dar nu este obligatoriu să corespundă zodiile, vorbim acum despre energie, da? Posibil acest rege de spade să fie energia pe care ați experimentat-o în această dragoste pe care ați îndurat-o. Nu este prea confortabil adică de fapt nu te simți prea iubit lângă un rege de spade, asta e clar. Poate să te simți protejat, poate să te simți susținut în anumite proiecte, dar ca și emoții, regele de spade evident că nu este emoțional. Probabil că încă vă influențează o persoană din trecut, acest as de spade, această dragoste care îndură, dar încă vă mai afectează într-un fel sau altul. Pentru că se vede într-un viitor un 3 de spade. Dar e ok, o să-l clarific. Ideea este că cu acest 8 de cupe voi sunteți hotărâți, da? Să lăsați această relație în care ați îndurat foarte mult, o relație, am zis, sternă, anumită, rece, în care n-ați vibrat, n-ați plâns de bucurie, până la urmă asta înseamnă dragoste, să plângi de bucurie și un as de cupe asta simți că fuzionezi lângă celălalt. Lângă regele de spade mai greu simți chestia asta, da? Ar mai fi și, nu neapărat varianta, ideea, o altă idee.
Regele de spade ar putea să vă reprezinte și pe voi, un pic mai tăcuți și concentrați pe a observa. În cazul în care nu e o persoană, ar putea să fie o latură a voastră în care voi observați ce s-a întâmplat în trecut și eventual anticipați un trei de spade, eventual anticipați o separare de un trecut și pregătirea pentru acest viitor frumos, emoțional, da? Noua dragoste, asul de cupe, nouă de cupe, da? E o stare în care analizați trecutul, oarecum detașați, vă reprezintă pe unii dintre voi. Sunteți detașați de trecut, pregătiți să vă separați de el, pentru că știți că de fiecare dată acest trecut va crea probleme. N-ar fi totuși o problemă faptul că a apărut trei de spade. Evident că e dureros, probabil că și simțiți unii dintre voi durerea aceasta. Dar faptul că aveți un as de cupe, o nouă dragoste ca și mesaje, eu zic că e de bine, înseamnă că vă vindecați acest trei de spade. Ia să vedem sfatul. Sfatul este nouă de spade. Evident, nouă de spade înseamnă griji. Posibil că vă faceți griji, dar sfatul este să nu vă mai faceți griji. Poate e un alt semn de aer, am zis, care își face griji pentru voi, cu care trebuie să lucrați un pic mai diplomatic, ca să nu produceți, să zicem, că nu, evident că nu vă doriți să-i răniți nici pe ei, nici pe voi, nici să creați prea multe valuri, dar dacă e cineva care totuși suferă din cauza acestei separări, că eu simt o separare pentru unii dintre voi, dar separarea aceasta este cu un scop, ca să vă vindecați și să mergeți către o nouă dragoste, da? Să vă manifestați ca niște ființe care au o valoare specială, da? Și care sunt în stare să manifeste și relații deosebite. Nu doar relații tumultoase și care aduc suferință. Sfatul este eventual să nu vă mai faceți griji, am zis. Și dacă e cineva care își face griji, să încercați să-i alinați, așa. Dar, să vă concentrați totuși pe vindecarea voastră. Exterior, 4 de cupe. 4 de cupe. Pentru cei care au de-a face totuși cu un semn de apă sau un semn de aer, se vede că cineva din exterior suferă. Suferă din cauza unei separări. N-aș vrea să-i zic despărțire, dar e o separare. E un trei de cupe, un trio pentru unii dintre voi sau niște cupe neîmplinite. Și o altă cupă mare, da? Această cupă. Poate că voi ați vrut să oferiți această cupă cuiva și persoana respectivă n-a putut-o primi la timpul respectiv și voi v-ați făcut griji. Și voi v-ați făcut griji. Și atunci, sfatul este să ieșiți din această energie, din această stare, și să vă concentrați pe vindecarea voastră. De ce vă este teamă de 5 de monede, de 5 de bâte? 5 de monede înseamnă și separare și singurătate, voi fi zis eu totuși cu un scop. 5 de bâte înseamnă conflicte interioare, concurență, bârfe. Probabil dacă vă separați, vă este teamă de bârfe, dacă sunteți într-o căsnicie, unii dintre voi vă este teamă de aceste bârfe. Posibil că dacă sunteți într-o căsnicie sau într-o relație mai de lungă durată, a fost posibil să vă împrieteniți cu cineva și totuși relația n-a putut să meargă 100% și din aceste motive și unul și celălalt și semnul de aer și semnul de apă sau de ce ar mai fi el, amândoi sunteți supărați că nu v-ați putut bucura de această dragoste, dar bănuiesc că totuși semnalele cărților arată că
E cazul să vă separați, să vă detașați, să vă îndepărtați de ce nu vă bucură. Adică să fiți sinceri, că asta înseamnă asul de spade, să fiți sinceri cu voi ce aveți nevoie. Că dacă mai stați așa, vă răniți pe voi. Adică să stai lângă cineva lângă care nu mai simți, chiar nu știu dacă este în regulă. Știu că sunt copii, sunt diferite chestii în discuție, dar totuși voi sunteți mai importanți. Voi trebuie să trăiți viața voastră, nu altora. Wow! Ce vă doriți! Ha. Pentru unii ar putea să fie acest capricorn sau semn de pământ, da? Pentru unii, că tot a apărut în trecutul apropiat. Pentru unii, dar nu pentru toată lumea. Pentru alții ar putea să fie... Această dragoste, da, vă provoacă, e o mare provocare și vă răscolește întreg sufletul. De-aia apare și 3 de spade și 4 de cupe, amândoi vă faceți griji, vă intoxică, vă obsedează, nu vă lasă să dormiți noaptea. Este în poziția dorințelor, evident. Vă doriți o pasiune devoratoare, să zicem. Probabil pentru că ați stat în relații anoste, în relații unii dintre voi. Unii dintre voi. Totuși aș vrea să clarific. O să clarific. Deocamdată finalul arată a 2 de spade. Posibil semnul balanței pentru unii. Posibil separarea de ceva. 2, 3, 1, 2, 3. E o evoluție mentală, luați niște decizii. Ideea e că după 2 de spade, după aceste decizii, după această separare, după acest blocaj, al cuiva urmează regele de cupe și cavalerul de bâte. Pasiune, cum am zis, că de-aia apare și diavolul, și dragoste mare și pasiune mare. Dragoste mare și pasiune mare. În momentul în care vă separați de o energie care nu mai corespunde nevoilor voastre. Evident că poate să fie semn de foc, semn de pământ, semn de apă sau persoană cu planete acolo. Îmi cer scuze, am nevoie de apă. Aici sunteți voi, cavalerul de spade, vă întâlniți cu cavalerul de bâte sau cu regele și aveți discuții, aveți manifestați o aventură sau, dacă nu e aventură, ceva frumos, ceva care vă inspiră. Vă inspiră și vă vindecă. Ia uite, vă aduce bucurie, sunteți foarte bucuroși în prezența acestei persoane. Sunteți foarte bucuroși, da? De-aia este provocarea să lăsați în urmă toate aceste spade, toate aceste dezamăgiri. Bine, asta probabil în lunile următoare. Acum poate toată energia asta a fost și datorită faptului că nu v-ați putut întâlni. Evident că e posibil așa ceva. Asta le-aș lăsa. Bă, nu, ia să vedem. Deci vi le-am arătat, hai să le amestec cu totul. Vreau să fac și o clarificare. Ia uite, alte spade. La capătul setului de cărți, 7 de spade. De obicei acesta e mincinosul sau omul care nu are curajul să spună adevărul. Într-o situație, omul care vrea să fugă, să se eschiveze, să evadeze. Și către ce? Către soare, către bucurie. Pentru că a stat prea mult într-o energie rigidă. Într-o energie rigidă, 4 de băte. De monede, pardon. Probabil că are legătură cu această... Aici sunteți voi îndrăgostiți sau voi îndrăgostiți care aveți nevoie. Voi care sunteți într-o situație, iar doi de bâte, doi de spade, într-o situație în care trebuie să alegeți un nou drum. Da? Să vă vindecați 4 de spade și să mergeți eventual cu pași siguri către valetul de monede, către un nou stadiu, o nouă relație, da? Haideți să clarificăm totuși 3 de spade. 3 de spade, clarificăm, te rog frumos, 3 de spade în viitor.
viitorul care se poate manifesta chiar acum sau în fine. Probabil că îl simțiți, îl anticipați. Eu acum vă citesc cărțile, voi vă creați scenariul. Ia uite. 10 de spade, 3 de spade. Iar semn de aer. Probabil în legătură cu un semn de aer pentru mulți. 10 pentru mine de fiecare dată e un ciclu care trebuie să se încheie. Da? Această dragoste care a durat foarte mult, gata, mergeți către noua dragoste. Și la cap s-a oprit la îndrăgostiți. Aici sunteți voi, da? Voi care trebuie să decideți. Să vă vindecați. Unii unor probabil o să le mai trebuiască ceva timp, mai au nevoie de încurajări. Sau poate încă n-au întâlnit persoana, dar eu cred că majoritatea sunteți pe cale sau sunteți în preajma acestei noi iubiri. Clarificăm 10 de spade. 10 de spade. Am zis că această etalare poate să fie pentru cei cu lună, cu Venus, da? Nu contează ce zodie sunteți și probabil că ați avut de-a face cu un semn de aer care v-a rănit. Poate și suferă în continuare dacă vă separați, poate este suferința lor, nu musai a voastră. Da, v-ați simțit sau vă veți simți sau această izolare v-a separat mai ușor, dar clarificarea este că ați fost trădați. De-a lungul timpului v-ați simțit singur, ați simțit că stagnați și acum vreți să, nu știu, să, cum să explic, nu știu cum să explic, să înfloriți, să vă bucurați de viață, să străluciți, să vă strălucească ochii de dragoste și de voie bună. Ați făcut, da, spânzuratul arată că ați făcut multe sacrificii, ați îndurat foarte mult în această relație, da? Pentru unii poate să fie semn de pământ, pentru altul să fie semn de aer, pentru unii poate să fie pești, dar peștii poate să fie și pot să reprezinte și viitoarea relație, da? Cum? Nu știu, că apare și semn de apă, da? Am zis. Dați în urmă să reascultați. Diavolul, te rog frumos, clarificăm diavolul. Op, oh, ho, ho, ho. Am zis? Și îmi place când se confirmă. Este o nouă pasiune. Un suflet pereche. Un suflet pereche pentru care vă doriți să luptați 7 de bâte și să creați o relație stabilă. Marele preot, o persoană influentă, autoritară sau dacă nu e o persoană care are această vibrație înaltă a marelui preot, am zis poate să fie taur, capricorn, fecioară pentru unii, dar nu e obligatoriu, iar apare semn de apă, iar apare semn de foc. Dacă nu este persoană care să reprezinte această poziție foarte înaltă, este dorința voastră de a lupta pentru o relație, de a lupta 7 de bâte pentru o relație stabilă cu acest suflet pereche, față de care unii dintre voi simțiți că vă intoxicați, aveți multă, multă atracție. Și asta este dovedită de valetul de bâte, da? Valetul de bâte. Ia uite, s-a oprit la asul de, al treilea as, as de bâte. O relație care se poate lega sau s-a început să se lege. Și voi încă unii dintre voi nu v-ați separat total de trecut. Scuzați-mi cățelușul. Plânge și el pentru voi. 9 de spade. Clarificăm 9 de spade ca și sfat. Ca și sfat. 9 de spade. Clarificăm 9 de spade. 9 de spade. 9 de spade, clarificare, 9 de spade, 9 de spade, 9 de spade,
clarificarea. 9 de spade. Oh, sunt multe cărți. Ok, a venit, da? Ia uite, regina de bute. Să aveți încredere. Evident că poate să fie și un personaj în viața voastră. Poate unii vă faceți griji. Unii, sunt mai multe variante, vi le dau. Unii vă faceți griji pentru o persoană în semnul focului, femeie. Ah, acum, grijile astea pot să însemne foarte mult. Poate să fie parte din persoana aceasta din relația voastră veche. Poate să fie parte din relația lor veche, acest personaj, semn de foc, berbec, leu sau săgetător. Dar mai există o altă variantă, care mie îmi place mult mai mult. Ca și sfat, trebuie să aveți încredere în voi. Asta face regina de bâte, are multă încredere în ea. Și atunci, dacă a fost ca și clarificare al acestei cărți, a acestei cărți, 9 de spade, voi, cei care vă faceți prea multe griji, trebuie să învățați, să aveți încredere în voi. Și să mergeți către ceea ce vă aduce pasiune și vă face să vibrați, să trăiți din plin. Da? Nu să stați în cupe goale, da? Cum am zis mai devreme. Pentru că în momentul în care acționați așa, vindecați această energie în care sunteți cel puțin doi, dacă nu chiar trei. Da? Vindecați. Vă bucurați de noua dragoste, vă detașați de vechea. Da? Cam aceasta ar fi etalarea pentru luna mai sau chiar lunile următoare. Vă pup, vă doresc dragoste, pace, creștere spirituală. Pa!